propan pentru casa sau afacerea ta și nu știi de unde să începi? Cu Blue Gaz totul este foarte simplu. Ne ocupăm de tot. Evaluăm consumurile și estimăm costurile lunare. Da, și mai mult decât atât, proiectăm instalația, obținem avizele necesare, instalăm rezervoarele și livrăm combustibilul direct la tine. Rezervoare de 1750, 2750 sau chiar 5000 de litri, soluția optimă este aleasă împreună, iar tu vei avea autonomie săptămâni sau chiar luni întregi. Lucrează cu instalatori autorizați și folosesc doar echipamente conforme cu legislația. Siguranța ta este pe primul loc. Iar după instalare, se asigură că alimentarea cu propan este constantă și eficientă și cu flota proprie că este mereu la timp. Ai nevoie de energie curată fără bătăi de cap? Alege Blue Gaz, servicii complete gândite pentru tine.